Dragii mei, bun găsit! Ciorba de perișoare e printre preferatele românilor, fie că e sărbătoare, fie că e o zi obișnuită din mijlocul săptămânii sau masa de duminică cu toată familia. Astăzi o să vă arăt rețeta mea de ciorbă de perișoare. Eu am folosit carne amestec, dar puteți urma rețeta chiar dacă doriți să folosiți altfel de carne, poate doar porc, doar vită, piept de pui, piept de curcan, pulpe de pui dezosate și tocate, ies minunate. Indiferent ce fel de carne ați folosi, puteți să urmați rețeta întocmai. O să vă arăt cum dau gust bun supei și cum fac perișoare super pufoase. Haideți să începem! Ca să fie mai ușor de urmărit, am împărțit lista ingredientelor în două. Aici avem ingredientele pentru supă, ca să zic așa, sau pentru ciorbă, suficiente pentru 8-10 porții. Vom pune la fiert niște oase de vită, ca să avem acolo o zeamă consistentă și cu gust bun. Folosim multe legume, suc de roșii și, dacă vă plac ciorbele acre, la final vom pune și borș. Aici avem ingredientele pentru perișoare, folosim 500 de grame de carne tocată, din care ar trebui să vă rezulte cam 40-45 de perișoare, depinde și cât de mari le faceți. Opțional, la final, pentru servit, ceva verdeață, fie că e pătrunjel, leuștean, mărar sau tarhon, smântână pentru cine dorește și ardei iute pentru cine mănâncă picant. Cum spuneam, ca să dăm gust și consistență supei, punem la fiert cam 800 de grame de oase de vită, capete de oase care să aibă măduvă și cartilagii. Asta ca să obținem o supă cu multe minerale și cu colagen, o supă sănătoasă, densă și foarte gustoasă. Punem oasele la fiert în apă cu o linguriță de sare. Eu am folosit multicookerul pentru că mi-a fost mai ușor, dar la fel de bine puteți fierbe oasele și pe plită sau pe aragaz. Bineînțeles, ca la orice supă, îndepărtăm spuma care se formează deasupra și lăsăm oasele să fiarbă la foc mic, pe îndelete, vreo 2 ore. Puteți să le fierbeți și cu o zi înainte dacă vreți să vă împărțiți munca în două. Mai departe ne ocupăm de legume, ca la orice ciorbă, pe toate le tăiem mărunt sau cubulețe după caz. Eu am folosit o ceapă mare, o bucată mare de țelină, cam 4 felii, pe care am tăiat-o cu bulețe, o rădăcină de păstârnac, poate fi și pătrunjel, dar pentru mine păstârnacul are o aromă mai plăcută și de aceea mereu îl aleg în locul pătrunjelului, 2 morcovi pe care de asemenea i-am tăiat cu bulețe. Mi-am pregătit aici toate legumele, de data asta nu le călesc, ciorba are destule grăsimi și nu vreau să mai adaug și ulei. Oasele au fiert, le scot deoparte într-un castron. Dacă cumva aveți cățel sau vecini cu cățel, va fi foarte fericit să le roadă. Iar supa am strecurat-o printr-o sită deasă și am trecut-o în altă oală. Am pus aici toate legumele pregătite și am mai completat cu 1 litru de apă fierbinte ca să nu scad temperatura supei. Dar dacă ați fiert oasele cu o zi înainte, puteți să completați cu apă rece. Deocamdată nu pun sare pentru că am avut sare în supa în care au fiert oasele, dar am pus în schimb niște cimbru uscat. Mie îmi place aroma de cimbru în ciorbe, de aceea îl folosesc destul de des. Lăsăm legumele să fiarbă 15 minute și apoi, dacă avem legume congelate, le adăugăm acum. Legumele congelate de obicei fierb mai repede decât legumele proaspete și de aceea le adăugăm mai târziu. Eu am pus fasole verde. La fel de bine puteți să puneți și niște boabe de mazăre dacă aveți în congelator. Lăsăm ciorba să mai fiarbă încă 10 minute, timp în care noi ne ocupăm de perișoare. Eu am aici 500 de grame de carne tocată amestec, porc și vită. Puteți să folosiți orice fel de carne, că e de pui, de curcan sau doar porc sau doar vită. Carnea mea a fost cumpărată, măcinată cu o granulație cam mare și de aceea eu am mai dat-o la robot ca să obțin o pastă mai fină din care să fac perișoarele. La perișoare vom pune și verdeață, așa că am tocat niște pătrunjel și am tocat mărunt o ceapă micuță.
Într-o tigaie punem o lingură de ulei și călim aici ceapa, doar până când se înmoaie puțin. Peste ceapă punem 3 linguri de orez, aproximativ 50 de grame. Folosim orez cu bob rotund pentru că are mai mult amidon și leagă mai bine perișoarele. Călim orezul împreună cu ceapa pentru 1-2 minute, cât să absoarbă din aroma cepei. Apoi punem un polonic mare, cam 100-120 de mililitri, din supa care fierbe alături, supa noastră de oase și de legume. Și lăsăm orezul să se mai călească până când absoarbe toată supa. Punem orezul și ceapa peste carnea tocată, adăugăm sare, piper, un vârf de linguriță de boia dulce, și pentru gust și pentru culoare, și pătrunjelul tocat fin. Punem aici un ou care să lege compoziția și frământăm totul cu mâna timp de vreo 5 minute până când toate ingredientele se leagă și obținem o pastă omogenă, ușor lipicioasă, din care putem forma ușor perișoare, care se ține bine, adică își păstrează bine forma. Aducem aproape un platou și un vas cu apă, pentru că avem nevoie să ne umezim mâinile. Eu folosesc și o lingură ca să măsor câtă carne pun, în așa fel încât să am un reper și să fac perișoarele egale. Luăm cam jumătate de lingură de carne tocată și cu palmele umezite formăm perișoarele. Din jumătate de lingură ies perișoare cam de 3 cm diametru. Pe măsură ce le formăm, le punem pe toate pe platou. Dacă doriți să acriți ciorba, acum este momentul să măsurați borșul și să-l puneți la încălzit, pentru că, bineînțeles, nu îl vom adăuga rece în oală. Legumele sunt aproape fierte. Pun aici 3 linguri de orez, care va îngroșa ciorba, îi va da consistență și să avem acolo și niște carbohidrați. Și acum putem să punem perișoarele în oală. Încet le dăm drumul cu grijă, din loc în loc, nu toate grămadă, și deocamdată nu amestecăm. Veți observa că atunci când încep să fiarbă, când orezul începe să se umfle, perișoarele se ridică singure la suprafață. Fierbem perișoarele 15 minute de când supa începe să clocotească din nou. Am alături borșul care fierbe, mi-am adus aproape și sucul de roșii. Dar înainte să adăugăm acreala, trebuie să potrivim gustul de sare. Gustați cu o linguriță și dacă mai trebuie sare, acum este momentul să o adăugați. Suc de roșii, eu am pus 300 de ml. Dacă nu acriți ciorba cu borș, puteți să puneți și un pic mai mult suc de roșii. Borș puneți după gustul vostru, eu am pus cam 350 de ml. Ciorba de perișoare e grozavă și dacă o acriți cu zeamă de varză, dar în cazul acesta aveți grijă câtă sare puneți în supă. Mai gustați încă o dată și decideți dacă vă place așa sau poate doriți să mai adăugați borș. Și lăsăm ciorba să mai fiarbă încă 10 minute ca să se combine acolo toate gusturile și să fiarbă bine și sucul de roșii și borșul. Ciorba noastră este gata, perișoarele s-au ridicat la suprafață, ceea ce înseamnă că orezul s-a umflat și avem perișoare pufoase care plutesc așa de apetisant. E momentul să adăugăm verdeața. După părerea mea, cel mai bine merge leușteanul, dar fiecare pune după gust. Am pus capacul și lăsăm aromele să se infuzeze încă 10 minute. Apoi, ciorba noastră e gata de servit. Nu uitați să puneți alături și ardei iute pentru doritori și la fel să aduceți la masă și smântâna dacă vă plac ciorbele drese cu smântână. Dragii mei, sper să vă placă rețeta, sper să o încercați, vă aștept în comentarii cu impresii să-mi spuneți cum a ieșit. M-ar interesa mult, de asemenea, să-mi spuneți cum faceți voi ciorba de perișoare, care e preferata voastră, ce fel de carne folosiți.
De multe ori eu o fac cu carne mai slabă, dar de data asta am zis să fie tradițională, cu porc și cu vită. Poate revin curând și cu o ciorbă de perișoare ceva mai dietetică. Dragii mei, aceasta a fost rețeta, vă îmbrățișez cu drag, numai bine, ne revedem curând la o nouă rețetă.